Această rubrică vă este oferită de Sanador. Durerea abdominală bruscă, severă, poate anunța o urgență care se rezolvă doar chirurgical. Care sunt afecțiunile de la nivelul abdomenului care pun viața în pericol? Discutăm chiar acum cu domnul dr. Răzvan Stavri, medic specialist chirurgie generală. Bună dimineața! Bună dimineața! Care sunt semnele și simptomele de abdomen acut? În afară de durerea abdominală pe care ați menționat-o, care este simptomul principal de prezentare în abdomenul acut, această durere este întotdeauna cu debut brusc, de o intensitate foarte mare și aduce pacientul la spital. Deci, în afară de aceasta, în funcție de cauza care a declanșat sindromul de abdomen acut, se pot împărți, să zicem, prezentările în sindrom de abdomen acut de tip peritonitic, de tip ocluziv, de tip hemoragic sau de tip ischemic. Și acestea sunt însoțite întotdeauna de greață, vărsături, oprirea tranzitului intestinal, stare de șoc. Sunt multiple simptome care orientează, în general, către un anumit diagnostic. Însă, este absolut necesar ca, în momentul în care pacientul se prezintă cu acest sindrom de abdomen acut, în afară de anamneză și examenul clinic, care poate să releve semne de iritație peritoneală, investigațiile să fie continuate cu investigații complementare, cum ar fi analize de sânge, ecografie abdominală, radiografie abdominală simplă și CT abdomen și pelvis cu contrast, care să orienteze către un diagnostic de boală. Sub denumirea de sindrom de abdomen acut se încadrează mai multe categorii de boli care au în mare majoritate viză chirurgicală. Așa că pentru a rezolva situația în cel mai scurt timp, trebuie pus un diagnostic foarte rapid, în măsura în care trebuie să stabilim o indicație chirurgicală sau nu. Ce investigații sunt necesare pentru punerea diagnosticului? Ca și analize de sânge, hemoleocograma, probele inflamatorii, biochimia, beta-HCG-ul, spre exemplu, dacă avem o suspiciune de sarcină extrauterină. Acestea pot fi coroborate cu date ecografice. Ecografia este cea mai frecvent folosită investigație în camera de gardă, care dă un rezultat foarte rapid și, evident, în măsura în care se poate și urgența permite efectuarea, se va efectua un CT abdominopelvin cu contrast. Cum decideți dacă este nevoie de intervenție chirurgicală în urgență? Sindromul de abdomen acut se prezintă, evident, sub mai multe forme în funcție de indicația chirurgicală, respectiv abdomenul acut chirurgical, în care intervenția chirurgicală este indicată în regim de urgență, abdomenul acut medico-chirurgical, în care se inițiază un tratament medical și ulterior, în funcție de evoluție, poate fi indicată intervenția chirurgicală, și abdomenul acut medical și falsul abdomen acut chirurgical, în care intervenția chirurgicală este chiar contraindicată. De aceea trebuie stabilit un diagnostic cât mai precis. Domnule doctor, vă mulțumesc pentru intervenția în direct la Digi Matinal. Mulțumesc și eu. Această rubrică v-a fost oferită de Sanador.